Cum trebuie să luăm Pasca sfințită? Doar după post? Câte zile? Ce facem cu Pasca rămasă? A fost mai generoasă Pasca la biserică și a rămas. Da. Păi luați-o acum dimineața, fără să, înainte de a mânca, luați, nu-i vorba de Pască, de Paștile. Paștile. Că Pască este și... Păi zice Pască sfințită sau Paștile. Da. Cred că la Pască se referă. Că... Nu. Sunt două lucruri diferite. Păi e bine să precizați, că zice sau. Nici ascultătorul nu-i limpede. Deci sunt două lucruri concrete. Paștele este cel care se sfințește, pâine cu vin și cu aghiazmă, ca să se ia în loc de anaforă în noaptea de Paști și în zilele de Paști. Așa cum o pregătiți dumneavoastră când mergeți la Dobrogea, de sfințiți. Și Pașcă este aceea plăcintă cu brânză care se mănâncă, doar se binecuvintează. Da. Nu se sfințește ca să o iei înainte de mâncare, ci se binecuvintează Pasca și ouăle, legată și de ouă. Că Pasca se binecuvintează împreună cu ouăle. Cred că la Pasca sfințită, la Paștile, păi de asta zic, să știe oamenii, oferite de să facă diferență. Deci cea sfințită de la biserică. Cea sfințită să se ia toată săptămâna, mai aveți câteva zile, să nu mai luați decât săptămâna asta, Paștile, că e săptămâna Paștilor, toată săptămâna luminată. Bun, deci Pasca sfințită e prăjitura, plăcinta, hrana. Așa. Și iar Paștile e pâinea sfințită cu vin și aghiazmă pe care preotul vom împarte la biserică, ca să fim lămuriți, și mulțumim pentru această lămurire în aprea seastră. Mergem la următoarea întrebare.